59 și joc. Da, am mai jucat puțin off camera. Da, scuzați, nu puteți ține, da. Asta e. Nu-ți nesimțiri, hai că distrug tot ce am vrut să creez. Dar ce mă certați? Stai, mi-a rămas în nimeni. Așa arată. Bun, hai. Game mode 0. What? Ah, da, open LAN. Și începem. 0. Bun. Hai casa noastră, am mai jucat off camera la ea. Uitați-vă și vă ce asta mă arată. O casă în copac. Și am lăsat casa asta acolo. Nu cred, ce prost am fost. Mi-am lăsat alea acolo sus. Bun, acum chiar am nevoie de game mode, deci nu vă mă certați. Da? Nu mă certați! Am zis să nu mă certați! Nu mă certați. E da, spuneți-mi în comentarii dacă vreți să fac toată podea din lemn, așa. Sau din leaves. Da, o să-mi ia ceva timp, deoarece trebuie... Nu știu ce... Bun, tot ce trebuie scări. Cum se făcea? Parcă din stick-uri. Stick-uri, nu? Nu. Bun, și vreau să le asta când le-am aruncat. Whatever. Bun, nu mai am stick-uri. What the fuck? Vedeți ce frumos, fără game mode. Ce să fac cu fence-ul? Stați un moment că n-au tăcat. Așa. Ce mă întrebați? Oare ce să fac? Că am fost pe game mode, recunosc. Ce să fac? Asta să fac. Lava, hai ca... Piu, hai la toto. E drept. Așa, hai să mă întreabă un abonat de-al meu când postez Minecraft. Nu, doamne, nu Minecraft, Mortal Kombat, nu. Da, postez când am eu chef și poate imediat după ce filmez episodul ăsta postez... Poate vreau. Da, nu le-am pe ăla de iron, că mi-e frică că se strică. Și hai să te ia. Vreau să fac altcumva, de-aia tai. Dacă vă uitați la Max Infinite, știți ce și-a cumpărat? PS4, fraților! Să fim serioși acum. Ceva ce mi-aș dori eu. Bine, nu 4, chiar 3 mai bine zis. Da, am multe dorințe. Dar nu toate se împlinesc. Fix așa vreau să fac. GG, boys, GG. Măi, mușele, Rafael. Să vedeți ce vreau să fac. Forța Artos. O grămadă trebuie. Ce mai trebuie? Atâta. Ați văzut cum am făcut? Ei, acum vreau să fac câte așa. Și așa atunci când vin. Bună! Punem așa. Fuck it. Îți badass la parcurs. Da, badass, da. Și la strategie nu chiar. Mama mia. Și nu uitați să apăsați butonul de like dacă vă place sau share. Deoarece asta va fi o serie pe care nu o voi opri voi. Da, și cam asta a fost cu casa mea. Vedeți, e foarte frumoasă. Poate fac un screenshot cu mine în ea. Uitați-mă de badass. Screenshot din casă. Screenshot.
Bam, bam, bum, bum. O să și voi un screenshot frumos. Nu, nu dau. Mă costă prea mult XP și trebuie să mă bag mult. Bum. Vedeți că am terminat filmarea. Ce să facem? Să-mi dau câte o comandă. Că am chef să mă bag cu mobii. Set. Nu. Așa, se face noapte. Oh, da, turce. Fuck it, se vor spawna mobii. Fuck it. Așa. Mai pe aici. Pop. Nu-ți credeți că zic pop. Stai, sunt pe normal. What the fuck, dacă sunt pe normal. Ei, lumina aia de acolo, știți ce se vede de lângă piramida aia care am murit eu prin Arta Soul de episodul 2. Lavă. Băi, am la lavă de... O să am la lavă de nu știu cum mă cheamă, armura mea. Spartana. What the fuck? Ce play-ul dă cel mai mult? Atât. Nu! Fuck it! Credeam că mi-s... Come on! Ați văzut și voi cum am făcut? Hai! Hai la tata. Scuze, m-am uitat mai de mult la un episod din Loserii. Da, mă uit la Loserii, come on. Nu mă certați. Pentru că mă uit la un serial atât de awesome. Nieluțu. Da. Let's go. Mone. 0. Forța Darius. Așa. Mai trebuie să mă duc și la fermare. Jump! Bun. Să căutăm nubi. Da, m-ați zis bine, în loc de mobi am zis nubi. Dar ce-s fraier? Mă moare un zombie? Da, poate trage după. Doamne, schelete, poate trage după. Fuck it, I can. Ceva prin... Auci. Da. Holy fuck! Fuck de mort! Potato! Am găsit potato! Să nu mor! What the fuck, ce m-a speriat, ați văzut și voi! What the fuck! Come on, game! M-a speriat de moarte. Ce m-am calmat! Da, am încercat să fac ceva și am făcut altceva. Holy fuck! Let's go here. And... Voila! Doi carrots. This is Sparta! Înainte de asta. Let's go! Cu toată forța înainte! În casă. Fraiere! Auziți, nu vă supărați câte dacă mă dau puțin pe minut, dintr-un motiv anume. Să-mi fac vaci. Asta bate în episodul viitor. De acum am vrut doar câte să mă bag cu mobii, să vă arăt casa mea făcută și... Cel mai important lucru, ce să cum mai construim. Dați-mi idei în comentarii, da, știu. Ăsta e Arta Sword.
Bye bye.